dragi prieteni, la o ediție a emisiunii Vorbește Lumea. Astăzi avem o temă foarte actuală, dar o am tratat din punct de vedere istoric. Probabil că citiți pe ecran titlul, e un titlu în limba latină, încerc să-l pronunț, Incrementa atque decrementa aule otomanice. Dacă am spus bine, l-am ca invitat pe domnul Gheorghe Firțac, istoric. Am spus bine titlul? Da, foarte bine. Dacă vrem să-l și explicăm, să-l este... Nu cred că e atât de greu de spus un titlu în limba latină pentru un român, din moment ce limba română este o limbă neolatină. Am pornit de la celebra lucrare a lui Dimitrie Cantemir, datorită căreia acesta a devenit membru al Academiei din Berlin și în care el analiza situația Imperiului Otoman la momentul respectiv, el cunoscând foarte bine Imperiul Otoman din interiorul său, pentru că fusese zălog cum ar veni, da, la Istanbul. Era, pentru el a fost, cred că, benefic, pentru că acolo și-a făcut educația, din câte știu, nu? Da, și-a făcut educația, dar nu a... Islamul și lumea otomană n-a reușit să-l asimileze, convertească, da. Și, pe de o parte să-l asimileze și pe de altă parte să-l convertească și să renunțe la convingerile sale. Chiar titlul pe care l-a propus Dimitrie Cantemir demonstrează că Turcia și la vremea respectivă, mă rog, atunci Imperiul Otoman era o țară, să zicem, plină de paradoxuri, așa cum poate este și astăzi, nu neapărat să privim aceste paradoxuri la modul peiorativ. Dimitrie Cantemir vorbește despre creșterea și descreșterea Imperiului Otoman. Cartea lui, la un moment dat, a fost una dintre cele mai răspândite lucrări științifice din Europa iluministă, Dimitrie Cantemir fiind reprezentantul nostru cel mai important din punctul de vedere al iluminismului pentru cultura europeană, din perspectiva legăturilor culturii române cu această cultură occidentală. Nu spunând că alți iluminiști nu ar fi avut un rol important în spiritualitatea românească. Din zona noastră e cel mai important. Și nu numai, să zic, istoric, ca literar, ci ca muzician, deci un erudit, un erudit, care acoperea, sigur, o zonă are, de cultură, da. Ca să facem o mică paranteză, are George Călinescu în istoria literaturii române compendiu o caracterizare extraordinară despre Dimitrie Cantemir, spunând, citez, academician berlinez, prinț moscovit, domnitor moldovean, Dimitrie Cantemir este un Lorenzo de Medici al nostru. Corect. Și avea perfectă dreptate să îl menționeze în felul acesta. Pornim de la ideea că Dimitrie Cantemir este printre primii care observă procesul de decădere al Imperiului Otoman. Și Imperiul Otoman a avut poate cea mai lungă perioadă de agonie dintre toate imperiile acestea. De-a lungul timpului, da? Da, din zona europeană, din... din Evul Mediu, perioada modernă. Sigur că el se prăbușește târziu, în 1918, la finele primului război mondial, atunci când s-au mai prăbușit alte trei imperii anacronice, cel țarist, cel german și cel austro-ungar. Este o perioadă interesantă de și o perioadă interesantă mondială. Și da. Se constituie pe să zicem ruinele acestor imperii se constituie statele
naționale europene. În mare parte le găsim și astăzi, nu? În mare parte le găsim. Interesant că din punct de vedere religios și a dogmelor religioase, schimbările nu au fost așa. De exemplu, am asistat în Europa la reforme religioase și aici lucrurile au rămas cam încremenite. Da, lucrurile au rămas un pic încremenite în lumea musulmană, adică sunt două mari curente, să zicem, ideologice. Islamul promovează și mișcarea șiită și mișcarea sunită. Suniții sunt majoritari. Este vorba de faptul că unii consideră urmașului Mahomet pe un unghi, al profetului Mahomet pe un unghi al acestuia, precum pe când șiiții minoritari consideră că adevăratul urmaș al profetului ar fi fost un frate al acestuia. Dar Imperiul Otoman a avut... Am adus puțin, mă scuzați, discuția despre religie, în ideea care foarte mult timp existența și schimbările politice sau sociale din Imperiu și după s-au datorat și convingerilor religioase. Adică asta a contribuit foarte mult. Da, s-au datorat și convingerilor religioase, dar Imperiul Otoman a fost întotdeauna o particularitate în lumea musulmană. Oarecum mai aparte, spunem ceva mai oarecum mai moderat. Soliman Magnificul este cel care concentrează în mâna sa puterea laică și puterea religioasă, cel care dirigează din punct de vedere religios este califul. Sigur că aproape 1000 de ani califatul a fost la Bagdad, califii erau acolo și aveau califii sediul și după ce învinge Irakul... Un fel de papă, ca să se înțelege. Un fel de papă, un fel de patriarh. Dar nici califii nu au avut întotdeauna o recunoaștere universală în lumea musulmană. Soliman Magnificul este cel care preia această instituție a califatului și astfel sultanii otomani devin și liderii religioși ai lumii musulmane. Mai e o conducere, să zicem, bicefală, nu, a statului? Da, nu, o conducere bicefală, să zicem, în felul în care odată cu reforma creștinismului din Anglia și apoi Marea Britanie, Biserica Anglicană, da, e adevărat, cu totul altfel, concentrează în mâna suveranului puterea laică și puterea religioasă. Sigur, suveranul Marii Britanii are doar putere de, și atribuții de reprezentare. Și, de fapt, și în Biserica Anglicană tot așa. Ei, după Soliman Magnificul, practic, începe decăderea oarecum mai lentă a Imperiului Otoman. Fiul său, Selim, poreclit Selim Bețivul, nici măcar nu poate fi comparat cu tatăl său. Domnia lui, acum, se știe și din cărțile de istorie și din serialul care a fost difuzat în România. Destul de bine documentat, se pare. Este, da, am n-am urmărit, dar bine, am auzit comentarii. Acum, da. Serialul, filmele și operele artistice legate de persoane care au existat în realitate întotdeauna suscită diverse comentarii, dar cert este că dincolo de filmul respectiv sau dincolo de alte opere de artă, Soliman Magnificul a fost punctul culminant al ascensiunii și al puterii otomane, cu toate că prin 1686 turcii mai asediază Viena încă o dată, dar a fost o situație, să zicem, mai mult conjuncturală decât una care să demonstreze forța Imperiului Otoman. Cu adevărat s-a descoperit că Imperiul Otoman este o problemă pentru Europa la mijlocul secolului al XIX-lea, cu ocazia războiului Crimeei, când
țarul Nicolae I, altfel unul dintre personajele de cea mai tristă amintire din conducerea Rusiei, mă refer dintre țari, un tip obtuz, dogmatic, nu accepta absolut nicio părere a nimănui. Bine, dar... mai trebuie în ghilimele țari și pe vremea comunistă, tot genul ăsta, la ei, ca să fac așa o paranteză, da. O ghilimele, nu? Da, da. Mai avem au personaje mai fost, de-astea. Da, însă el a reușit o... Bine, însă lumea o țară era o președință, rău, da. El a reușit o caracterizare extraordinară a Imperiului Otoman, vorbind despre această țară ca, cu o sintagmă, o caracterizată, spunând omul bolnav al Europei. Și într-adevăr așa era. Rusia tot timpul sub masca protejării creștinilor din Orientul apropiat încerca să, pe de o parte, să ajungă la strâmtor, la Bosfor și Dardanele și să pătru încetul cu încetul în Orientul apropiat, la locurile sfinte. Marea Britanie inițial și Franța s-au opus acestei dorințe de expansiune a Rusiei și de acolo războiul Crimeei a generat acel conflict între Marea Britanie, Franța, Imperiul Otoman pe de o parte și Rusia pe de altă parte. Bun, cred că de-a lungul timpului, tocmai din, mă rog, poziția geografică pe care o are și din acele intrări, da? Franța și Anglia s-au purtat cu mănuși la un moment dat cu ei, adică au avut da. Relații diplomatice. Marea Britanie a fost cea care a susținut foarte mult Imperiul Otoman, tocmai pentru a stopa Rusia. Și Nicolae I atunci era chiar nerealist, că el tot timpul spunea că el se va înțelege cu Marea Britanie și vor împărți sferele de influență acolo, pe când Marea Britanie în niciun caz nu accepta ideea aceasta lui. Mă rog, Rusia a fost înfrântă în războiul Crimeei și Turcia practic este în a doua jumătate a secolului al XIX-lea în decădere. Și punctul acesta maxim al decăderii Imperiului Otoman este atins în timp înainte de primul război mondial, în primul război balcanic, când Turcia evident este înfrântă, și apoi în timpul primului război mondial. Ceea ce trebuie precizat este faptul că, deși Imperiul Otoman era într-o continuă și sigură decădere, totuși, prin relațiile lor filogermane, au reușit să construiască o armată bine instruită și mai ales un corp ofițeresc deosebit. Asta vorbim atunci, în perioada războiului, da? Ei au avut armată... În perioada... vorbesc despre a doua jumătate a secolului după 1870, după ce se 1870 1871, după ce se constituie Imperiul German. Din acel moment Turcia a avut o politică externă filogermană și a și aderat la puterile centrale în al doilea război balcanic. Turcia nu s-a mai amestecat, dar la izbucnirea primului război mondial este aliata puterilor centrale a Germaniei și a Austro-Ungariei. Și în 1915, în peninsula Gallipoli, are loc un moment important. De aici începe începe ora astrală a Turciei și a celui care va prelua destinele Turciei și va conduce Turcia, câștigând o autoritate fantastică. Mă refer la Mustafa Kemal Atatürk. Este o lucrare dedicată acestuia. Iată, sunt câteva imagini în această carte. El este aici într-o pictură în timpul campaniei din primul război mondial din anul 1915. Niște trupe
ale Antantei, britanice, neozelandeze, australiene, debarcă în peninsula Gallipoli. Atunci, locotenent colonelul Mustafa Kemal era comandantul unui regiment turc din peninsula Gallipoli și el este primul care prinde de veste de această debarcare. Și cere asentimentul conducerii trupelor din peninsula Gallipoli să riposteze. Nu primește și atunci ia hotărârea să riposteze el de unul singur cu regimentul său, mobilizând treptat și celelalte trupe din peninsula Gallipoli și obține o victorie importantă împotriva trupelor Antantei, reușind în felul acesta să salveze o dezmembrare a Turciei, pentru că trupele astea din peninsula Gallipoli, în mod normal, vreau să meargă spre Istanbul și să ocupe zona europeană a Turciei. Intrarea Statelor Unite în război schimbă în foarte mare măsură raportul de forțe și sigur că Antanta se întărește fantastic și puterile centrale și în mod evident și Turcia încep să piardă teren, teren și se încheie. Iar Turcia în acest conflict, ce se va întâmpla? Va pierde toată partea europeană pe care o avea și pe care o are și astăzi. Atunci partea europeană era un pic mai mare decât este astăzi. Să menționăm că Mustafa Kemal, unii istorici spun că este de origine albaneză, că ambii bunici, atât bunicii materni cât și bunicii paterni, erau de origine albaneză, dar Mustafa Kemal, prin atitudinea sa, prin pregătirea sa, prin atitudinea sa, născut la Tesalonic, a fost turc, eminamente turc, și a asumat această identitate și a reușit să ducă până la sfârșit lupta pentru afirmarea demnității națiunii turce. După primul război mondial, Turcia pierde toată partea europeană. Prin tratatul de la Sèvres, inclus în sistemul Versailles, Versailles, Trianon și așa mai departe, Turcia pierde toată partea europeană, dar nu se lasă înfrântă și Parlamentul turc nu ratifică niciodată acel tratat de la Sèvres. Vine din nou în prim plan Mustafa Kemal, numele lui Kemal înseamnă în limba turcă perfecțiune, și mobilizează armata turcă, reușește să reocupe partea europeană a Turciei. Pe ei a durut foarte tare, mai ales pierderea orașului Edirne, Adrianopol, care a fost practic prima capitală a Imperiului Otoman în timpul lui Osman, întemeitorul Imperiului Otoman. Această luptă pe care el a organizat-o, recucerirea teritoriilor europene ale Turciei, redau demnitatea Turciei în fața europenilor, în fața occidentalilor. Și să menționăm totuși ceva, că Mustafa Kemal a fost un filo-occidental, dar atitudinea lui de colaborare cu Occidentul și adoptarea unui sistem occidental nu a mers până acolo încât toate acestea să fie în detrimentul poporului său și nu a acceptat niște compromisuri. Tocmai compromisul fiind faptul că au eliberat Adrianopole, Edirne și au recucerit partea europeană a Turciei. Da, dorințele, sau mă rog, educația lui și acest stare de influență, nu, europeană, l-a făcut să aibă o viziune modernă asupra... Are o viziune, tocmai asta vreau să spun, că are o viziune modernă și devine, este proclamată în 1923
Republica Turcia, el devine primul președinte al Republicii Turce și îi se dă supranumele de Atatürk, adică tatăl turcilor. El, prin, ca președinte, prin reformele pe care le preconizează, schimbă radical structura societății turce. Dar această schimbare radicală nu aduce prejudicii ontosului turc, de ontosului secular turc. El, în cadrul islamului, face o serie de reforme. În primul rând, anulează posibilitatea de a, ca cineva să aibă harem, ceea ce era foarte important, și se introduce căsătoria monogamă. Turcii își iau nume precum europenii, adică se adoptă onomastica europeană cu nume și prenume. Alfabetul arab este scos din uz și înlocuit cu alfabetul latin. Calendarul mahomedan, care începe cu Hegira, fuga lui Mahomed de la Mecca la Medina, este scos și acesta din uz și adoptat calendarul gregorian. Sigur că toate lucrurile acestea acum, când le discutăm, pot părea foarte simple, că mergi în Turcia și le observi. Dar atunci, la momentul respectiv, a fost o schimbare radicală. A fost o schimbare radicală. Doar să ne amintim că nici acum, în lumea ortodoxă, unii nu sunt obișnuiți cu faptul că a fost adoptat calendarul gregorian și tocmai de aceea Paștele, ca o paranteză, nu poate fi sărbătorit de toți creștinii în același timp, pentru că el este de unii calculat după un calendar și de alții calculat după un alt calendar. Deci iată, această practic, Mustafa Kemal reușește să occidentalizeze atât cât se putea la momentul respectiv, să occidentalizeze și să modernizeze societatea turcă. În plan politic se impune separația puterilor, puterea judecătorească, puterea legislativă, puterea executivă. Autoritatea lui a fost o autoritate uriașă, extraordinară. Chiar și astăzi, eu am fost în Turcia de nenumărate ori, în Istanbul, în bazarul central, da, central, care funcționează de pe vremea sultanului Mahomed cu ceritorul, aproape la fiecare dugheană vezi o poză cât de mică a lui Mustafa Kemal Atatürk, încadrată de steagul. Acum, de remarcat ar fi aici și puterea oamenilor, a turcilor, de a rezista și de a se acomoda la schimbări, pentru că nu e chiar simplu și nu într-un timp foarte lung, din câte dau seama. Da, turcii l-au acceptat, poate, sau zic eu sigur, tocmai de aceea, pentru că el a reușit să coaguleze întreaga societate turcă în momentul acela astral de recâștigare a demnității naționale a turcilor atunci, la finele primului război mondial. Și pe baza acestui act al lui de curaj, societatea turcă a acceptat toate reformele și toate schimbările pe care el le-a făcut. De aceea se vorbește despre kemalism. Părintele noi, deci se vorbește moderne, ca doctrină, de, ca mod de existență al Turciei, baza acestea este kemalismul, adică tocmai aceste reforme pe care el le-a preconizat. A fost președinte din 1923 până în 1938, deci iată o perioadă îndelungată. Și autoritatea lui nu a fost o autoritate impusă. Deci față de lumea anterioară otomană, tocmai aici este marea schimbare. Autoritatea sultanilor era oarecum o autoritate impusă, nu neapărat acceptată. Pe când autoritatea lui Mustafa Kemal a fost una liber consimțită de întreaga societate turcă. Palatul Dolmabahçe, care a fost palat prezidențial în timpul vieții lui,
situat pe malul Bosforului și care fusese palatul sultanilor construit pe la mijlocul secolului al XVIII-lea, este transformat acum în muzeu și dormitorul în care Mustafa Kemal a trecut la cele veșnice este păstrat identic, așa cum mobilierul care era pe vremea lui și pendula care este deasupra patului în care el dormea este oprită la 9 și 5 ora la care el a decedat în anul 1938. Revenind la ceea ce se întâmplă astăzi în Turcia, tocmai aici este problema. Toate aceste schimbări pe care președintele Erdogan încearcă să le facă și le și face, lovesc în kemalism, în baza existențială a societății turce. Deci el vrea practic să schimbe tot eșafodajul pe care l-a clădit Mustafa, pe care la momentul în care, mă rog, a început... Nu știu dacă este neapărat o întoarcere, ci este o schimbare care nu privește neapărat înapoi. Nu în acest sens, dar vrea să întoarcă fața lucrurilor sub altă formă, cred că... Vrea să strice ceea ce a făcut Mustafa Kemal. În ce sens? Mustafa Kemal a reușit să realizeze o osmoză între ceea ce reprezenta Occidentul în viziunea turcilor și islamism. Reformele lui Mustafa Kemal nu au atacat baza islamică a societății turce. Dimpotrivă, au respectat-o. El însuși era un credincios practicant și respecta autoritatea dumnezeiască a lui Allah și imaginea profetului Mohamed. Nu a fost un frondeur în acest sens care să vină și, cum se spune la modul popular, să dea cu barda în Dumnezeu. Nu reușeau. Președintele Erdogan este nemulțumit de faptul că islamul nu ocupă suficient loc în viziunea sa, în viața societății turce. Cu toate că am fost în Turcia și am văzut, turcii sunt foarte credincioși și respectă orele de rugăciune. Deci Coranul le spune că cel puțin de 3 ori pe zi, credinciosul turc trebuie să se roage și să îndeplinească datoria față de Allah. Intrarea în moschei, ritualul acela al spălării picioarelor, al primenirii, al curățirii credinciosului este foarte strict respectat. Și există din acest punct de vedere o disciplină liber consimțită de către turcul cotidian, să zicem, de către turcul de rând. Ori în momentul... Bun, acum vorbeam mai înainte de emisiune. Erdogan în momentul acesta nu are semne sau nu. Deocamdată biserica e undeva, nu e prezentă în ceea ce se întâmplă în Turcia, în prim plan. Biserica este și nu este prezentă pentru că imamul refugiat în Statele Unite, Gülen, este, se pare, inamicul public numărul unu pentru președintele Erdogan. Dar și aici este un paradox. Pentru că Gülen în niciun caz nu aduce prejudicii islamului și credinței cetățenilor și credincioșilor, nu îndeamnă pe credincioși să sfideze credința pe Allah, pe Mahomed. El, în schimb, este un, din câte am citit, și dacă este adevărat ceea ce am citit, este un reformator care încearcă la rândul lui, cam exact ce făcuse Mustafa Kemal Atatürk,
să realizeze acea îmbinare între islam ca și credință, fără a-i aduce acesteia prejudicii, și modul de existență, modul de existență occidental. Bun, aici deja, dacă asta vrea să facă, înseamnă că și prin acțiunea lui Erdogan îl pune principalul vinovat a acestui ultim puci, da? Înseamnă că Erdogan are clar alte intenții, de, așa cum spuneți, de a schimba lucrurile. Acum, sigur, nu pot eu să vin să dau un verdict, pentru că s-a spus că de fapt n-a fost un puci, că președintele Erdogan și oamenii lui au pregătit pentru ca să aibă un pretext să facă toate aceste schimbări. Nu știu, poate e așa, poate nu este așa, dar oricum este greu de crezut că cei din spitale sau din universități, ziariști, armată... În trei zile ai liste de 1000 de oameni. Dar aici este întrebarea cea mare cu armata. Tocmai asta vreau să spun, că acel corp ofițeresc care s-a format încă în Imperiul Otoman și care a continuat să funcționeze foarte bine și după ce s-a constituit Republica Turcă, armata și justiția au constituit baza societății kemaliste turce. Da, ele întotdeauna au fost garantul acestei funcționări. Pentru că însuși Mustafa Kemal a fost un ofițer și nu orice fel de ofițer, ci cel mai important. Dar trebuie să știm că el nu era singurul. În spatele lui era un corp ofițeresc extraordinar de bine constituit, care l-a sprijinit. Pentru că el singur nu ar fi putut să realizeze toate aceste lucruri. De parcă trei lovituri de stat au fost în ultimii zeci de ani. Da, și de fiecare dată armata. Și întotdeauna atunci când s-a încercat o reislamizare sau o redobândire a preponderenței islamului în raport cu toate aceste schimbări pe care Mustafa Kemal le-a făcut. Luăm o pauză. Serviciul public local de asistență socială Petrila roagă beneficiarii programului POAD 2016 să se prezinte urgent la sediul din strada 8 martie parter în vederea ridicării alimentelor zilnic de luni până vineri, indiferent de categoria de beneficiari din care fac parte, având asupra lor documentele în original. Cele mai noi colecții vestimentare de vară sunt doar acum disponibile la Târgul Producătorilor Români, la Casa de Cultură a Sindicatelor din Petroșani, în perioada 28-31 iulie. Nu rata ocazia să cumperi cele mai noi articole vestimentare la preț de producător. Dacă nu crezi, vino să vezi! Te așteptăm la cumpărături de joi 28 iulie până duminică 31 iulie, la Casa de Cultură a Sindicatelor din Petroșani. Televiziune, film, fotografie, artă plastică, literatură, muzică, tehnologii de ultimă oră. O săptămână de spectacol multimedia în Târgu Mureș. Competiție pentru teleași, lansări de carte, vernisaje, dezbateri, workshop-uri și proiecții pentru iubitorii de artă. 22-28 august, Festivalul Internațional al Televiziunilor și Producătorilor Independenți, SimFest. Panorama Blues Festival 2016 aduce publicului iubitor de blues rock o distribuție exclusiv românească. Vineri 5 august, Rareș Totus, Midnight Sun, Zeppelin Von Blues, cu Mike Codoroja, Rareș Totu și Marcian Petrescu. The Lords of Hammond Organ, Otelo, Florentin Milkov, Cosmin Fărcaș și Ramiro Juncker. Sâmbătă 6 august, Steel Jazz Quartet, Florin Giuglea Group, cu lansare album Invitation to the Blues și Desperado, prezintă Florian Moșulungu și Mike Codoroja.
Invitații din acest an sunt pregătiți să aducă un material scenic proaspăt care să marcheze o notă de autenticitate acestui deja foarte iubit festival. Concertele încep la ora 20. Vă așteptăm la pensiunea Panorama Înghelar, lângă Hunedoara. Universitatea 1 decembrie 1918 din Alba Iulia, universitate de stat acreditată și evaluată a RACIS cu calificativul maxim grad de încredere ridicat, scoate la concurs la admiterea 2016 peste 1900 de locuri subvenționate și cu taxa la cele 28 de programe de licență și peste 1000 de locuri la cele 24 de programe de masterat. Înscrierile pentru Facultatea de Istorie și Filologie, Facultatea de Științe Economice, Facultatea de Științe Exacte și Inginerești, Facultatea de Drept și Științe Sociale, Facultatea de Teologie Ortodoxă, se fac în perioada 18-28 iulie 2016 la sediul instituției din Alba Iulia. Vino la UAB, fii studentul din inima cetății. Construiește-ți un viitor sigur alături de noi. Pentru detalii, accesați site-ul www.uab.ro. Fabrica de volane angajează șef de echipă, controlor calitate, operator producție și manipulant marfă. Căutăm persoane serioase, atente la detalii, cu disponibilitatea de a lucra în schimburi. Cerem minim 8 clase absolvite. Vă oferim salariu cuprins între 1300 și 1700 de roni brut, tichete de masă și transport asigurat. Pentru detalii ne puteți contacta la numărele de telefon 0730 090653 și 0728036858. De asemenea, ne găsiți în Lupeni, pe strada Vâscozei, numărul 1. Alătură-te echipei noastre! Ai absolvit examenul de bacalaureat? Vrei să lucrezi în țară sau în străinătate și să beneficiezi de un salariu decent? Vrei să te perfecționezi în inginerie, economie sau chiar în matematică informatică? Fii sigur că cea mai bună soluție pentru tine este Universitatea din Petroșani. Dacă vrei să pui în practică ceea ce ai învățat pe băncile școlii, Universitatea din Petroșani împreună cu firmele partenere îți asigură internship-uri și stagii de practică. Iar programul european Erasmus Plus oferă studenților posibilitatea de a efectua stagii de practică în străinătate pe o durată de 90 de zile cu toate costurile asigurate. Vrei să simți cu adevărat pulsul vieții de student? Hai în campusul Universității din Petroșani, unde vei găsi spații moderne de cazare și agrement și, nu în ultimul rând, hai la Universitatea din Petroșani să beneficiezi de cele peste 400 de burse de merit sau de taberele studențești. Intră pe site-ul www.upet.ro la secțiunea Admitere sau pe Facebook sub numele de University of Petroșani. Deschideți orizonturile și hai la Universitatea din Petroșani! Universitatea de Științe Agricole și Medicină Veterinară a Banatului Regele Mihai I al României din Timișoara organizează în perioada 13-27 iulie admitere pentru ciclul universitar de licență și master. Accesează acum www.usab-teme.ro pentru a afla oferta completă a facultăților de agricultură, horticultură și silvicultură, management agricol, medicină veterinară, tehnologia produselor agroalimentare, zootehnie și biotehnologii. Studenții care provin din alte zone ale țării beneficiază de condiții excelente de cazare și masă în campusul nostru universitar. Informații suplimentare și înscrieri pe www.usab-teme.ro sau pe www.admitereonline.ro.
să fie în trend cu moda, iar oferta de pe piață nu te mulțumește. Noi am găsit locul ideal. Cochet și la îndemână, magazinul Trendy Style din Petrila este cea mai bună alegere în materie de haine. Ținute office, casual, sport, de ocazie pentru femei, bărbați, dar și copii vă așteaptă. Ne găsiți pe strada Republicii, lângă Plafar, de luni până vineri, între 10 și 18 și sâmbătă de la 10 la 14. Trendy Style te pune în trend cu moda! Universitatea din Petroșani te așteaptă în perioada 18-27 iulie 2016 să-ți depui dosarul pentru cele 600 de locuri bugetate sau fără taxă la cele 24 de specializări de licență din domenii de vârf ale tehnicii, cum sunt calculatoarele sau automatica. Alege domenii ale ingineriei tot mai căutate pe piața muncii, cum ar fi ingineria mediului, a calității sau a securității, ingineria transporturilor, cadastrul sau ingineria și managementul. Alege ingineria electrică, mecanică, alege tradiția universității noastre, adică ingineria minieră, sau alege să te pregătești în domenii ale științelor sociale sau economiei, prin specializările de turism, finanțe, management, contabilitate, administrație publică sau asistență socială. La Universitatea din Petroșani poți studia într-o universitate cu o tradiție de aproape 70 de ani în spațiul academic, cunoscută în țară și peste hotare prin cei peste 35.000 de absolvenți. Intră pe site-ul www.upet.ro la secțiunea admitere sau pe Facebook sub numele de University of Petroșani. Deschideți orizonturile și hai la Universitatea din Petroșani. Efect dublu antibalonare și antiflatulență Kebene Plus. Prima combinație din România sub formă de comprimat dublu stratificat acționează rapid mai întâi în stomac, apoi în intestin. Kebene Plus și starea de bine revine. Acum nou în farmacii, Kebene Extra și Kebene Forte. Revenim în direct, dragi prieteni. Vă reamintesc că l-am cam invitat pe domnul Gheorghe Firțag, istoric, vorbim despre Turcia, despre ce a fost și ce este în acest moment. Haideți să vorbim acum despre ce se întâmplă, să ne ancorăm un pic spre zona actuală a evenimentelor din Turcia, care au început nu de mult și se pare că ele continuă, surprizele fiind zilnic apărând. Da, rămăsesem la ideea că lovitura de stat a fost sau nu aranjată, că cineva a vrut să facă o lovitură de stat ca să aibă un pretext. Special armata, că despre asta ca să aibă, sau pute, o pute, oamenii lui Erdogan au vrut să organizeze un simulacru de lovitură de stat ca să aibă pretext pentru schimbările pe care acum le face președintele Erdogan. Nu știu, e foarte greu să ne pronunțăm, dar cert este că aceste schimbări pe care acum le face președintele Erdogan au fost gândite cu mult timp înainte. Că ele au stat undeva într-un sertar și s-a așteptat un moment prielnic, poate. Pentru că e greu de crezut că în 2-3 zile înlături mii de militari, mii de judecători, intelectuali, și intelectuali, da, ziariști și așa mai departe. Revin, interesant că de armată nu de biserică încă nu s-a atins. Adică n-am auzit, cel puțin. Da, nu s-a atins. S-a atins și nu s-a atins. Pentru că această cruciadă împotriva imamului Gülen din Statele Unite este totuși o luptă și împotriva felului în care acesta vede islamismul și felului în care acesta încearcă să arate că islamul trebuie să facă parte din societatea turcă. Acum, pentru oamenii de rând, așa cum am văzut și în Istanbul și cum ați văzut și domnia voastră când ați fost în Turcia, sigur că probabil nu s-a schimbat modul în care el își efectuează rugăciunea. Oh, clar. Și nici persoane și nici importante din lumea bisericească și nu sunt arestate. Nu sunt arestate, dar sigur că toate acestea pot avea o serie de repercursiuni care acum nu se văd încă, dar care ar putea afecta într-un viitor mai apropiat sau mai îndepărtat modul de funcționare a societății turce. Ca în orice altă societate, și în societatea turcă există niște antagonisme.
și există o serie de contradicții. Problema kurdă nu este o problemă simplă. Nici pentru, n-a fost simplă nici pentru Uniunea Sovietică atunci când erau în Kurdistanul Sovietic și ei își doreau o țară a lor și libertate și așa mai departe. Asta doresc și în Turcia și în Irak. Bun, și... apropierea, sau mă rog, intenția de apropiere de Iran arată și alte direcții, nu? Ale... Intenția de apropiere de Iran este cea mai periculoasă, pentru că există în Iran această tensiune fundamentalistă. Ea a început atunci cu Ayatollahul Khomeini prin 1977-1978, dacă memoria mă înșală, în perioada respectivă, imediat după dispariția Shahin Shahului Mohamed Reza Pahlavi Ariamer. Și au o anumită tentă anti-europeană și anti-occidentală. Sigur că de aici nu mi-aș dori în niciun caz ca cineva să înțeleagă că sunt partizanul ideii de a condamna islamul în totalitatea și în integralitatea sa și de a spune că islamul trebuie distrus și prostii de genul acesta pe care au mai apărut și în la noi și în lumea occidentală. Frecvent acum cu tot felul de întâmplări. Dreptul fiecărui om de a-și afirma credința și de a-și exercita această credință în felul în care dorește, până când nu aduce prejudicii apropiului său, trebuie respectat. Și eu sunt de o anumită confesiune, asta nu înseamnă că în niciun caz că trebuie să blamez o altă confesiune și cu atât mai mult o altă credință, o altă religie. Cu toate că de-a lungul istoriei, religia a fost sămânță de conflict permanent. A fost și este. Se a fost, și este. Din nefericire, a fost și este cazul în Irlanda de Nord între catolici și protestanți, poate este cea mai acută, cel mai acut exemplu în acest sens, și diferențele dintre șiiți și suniți. Ca mod de manifestare există diferențe importante, dar greșeala Occidentului a fost aceea că în niciun caz nu trebuia să pornească de la o premisă falsă că din rândul suniților nu pot apare extremiști. Avem un telefon și îl luăm pentru că sunt convins că e cineva care vrea să ne spună lucruri interesante. Da, vă ascultăm. Alo. Alo, bună ziua. Bună ziua. Și salut și pe domn profesor Gheorghe Firțac. Ce interesant, spre exemplu, cu turcii, în special începând cu sultanii otomani. Asta a fost undeva pe la 1284, din câte mi-aduc eu aminte, când în general am așa sinteze în cap. Deci, practic, vorbind despre sultanii otomani, într-adevăr au avut un... Noi putem aprecia printr-un dublu calendar. Pe de o parte e vorba de Hegira, care echivalentul la 1284 era 683 după Hegira. Otomanii au avut undeva la 33 de sultani, au fost de sultani otomani. Și e foarte interesant că ei, spre exemplu, au avut ultimul dintre ei, din câte mi-aduc eu aminte și s-ar putea să greșesc, dar nu cred, a fost Abdulhamid al II-lea, 1876-1909, că atunci a fost o chestie și cu calea ferată, în fine, și cu războiul Crimeei, treburile au fost destul de încurcate și a mai intervenit și aspectele acelea de echilibru a puterii consacrate
la nivel european și mai ales după războiul de 30 de ani. Deci treburile sunt foarte, foarte interesante. De ce spun aceasta? Pentru că oarecum e foarte interesant cum putem alătura otomanismul de lumea arabă. Pentru că, într-un fel sau altul, și arabii, și noi, și evreii, și chiar și deci creștini în totalitatea lor, suntem niște popoare de origine avramică. Ei, prin foarte interesant, spre exemplu, prin Agar, slușnica lui Sara, prima soția lui Avram, când l-a născut pe Ismael, și cu cei 12 voievozi ai săi, după care, după la 90 ceva, 100 de ani, din câte mi-aduc eu aminte, Avram a născut pe Isaac cu Sara. Și aici e foarte interesant că s-au desprins două ramuri, Iacov, respectiv Esau. Esau a trecut și el la lumea arabică, deci Ismael a fost primul băiat al lui Avram. Și acolo sunt multe chestii legate de pelerinajele acestea musulmane. Și cea de-a doua soție a lui Avram, după moartea Sarei, e vorba de Chetura. Eu vorbesc din postura de ortodox, nu sunt, nu vorbesc din postura altor culte. Au apărut cei șase fii ai săi. Și e foarte interesant că, spre exemplu, genul ăsta al fraticidului s-a continuat, că la urma urmei, dacă stăm să judecăm bine, problema centrală a lumii actuale totuși se învârte, dacă analizăm mai în profunzime, la nivelul conflictului arabo-israelian. Și, în general, dacă ne uităm, inclusiv reprofilarea geopoliticii și balansarea sovietică vis-a-vis de Israel și cea germanică, sunt chestii foarte interesante. Și pe mine ce mă îngrijorează mai mult și mai mult, revitalizarea unor vechi abordări din ceea ce se numește realismul și neorealismul geopolitic. Și aici e o problemă, că se încurcă foarte mult chestia asta, asocierea asta între lumea musulmană, Persia, respectiv panslavism. Și treburile sunt destul de delicate pentru creștinătate. S-ar putea să greșesc, dar încă acomodarea nu s-a făcut, o acomodare culturală, și treburile sunt relativ complicate, cu atât mai mult cu cât otomanii au avut chiar o, cum să zic, o legislație specifică. Chiar e o carte foarte interesantă, Război, pace și comerț în Islam, al lui Viorel Panait, și vorbește despre țările române și dreptul otoman al popoarelor. E foarte interesant de studiat această lucrare, pentru că vorbea domn profesor despre jugul de lemn al otomanismului. Sunt niște treburi extraordinare, adică sunt niște chestii de revenire, de reactualizare a istoriei. S-ar putea să greșesc, dar cum să zic, va fi necesar de foarte multă luciditate și de oameni lideri foarte cultivați să conducă această țară, că dacă cei care vor conduce această țară nu au bagajul, n-au trecut prin biblioteci și n-au stat prin biblioteci, e cam complicat, s-ar putea să încurce borcanele. Da, deci mulțumim. Avem nevoie de foarte mult să dezvoltăm educația. Mulțumim și frumos. Și orice fel de educație. Mulțumim mult de tot pentru mulțumesc și vă urmăresc în continuare. Sper că n-am deranjat prin intervenția mea. Nu, absolut deloc. Revedere. Deci, sigur că Erdogan... Păi, tocmai ceea ce spunea telespectatorul care a intervenit, tocmai aici a fost ideea că Turcia, după Mustafa Kemal, a devenit oarecum pentru occidentali o lume islamică, iar pentru islamiști o lume occidentală. Și acest lucru nu a fost puțin. Acest lucru încearcă acum
președintele Erdogan să îl schimbe, să anuleze această osmoză și să dea la o parte din societatea turcă acea componentă occidentală. Rămâne de văzut ce va reuși. Din punctul meu de vedere, după părerea mea, ar fi bine să nu reușească și să se revină la structurile kemaliste și la spiritualitatea kemalistă. Pentru că în societatea turcă există un respect profund pentru Mustafa Kemal. Acest lucru îl demonstrează memorialul Atatürk de la Ankara, pe care l-am văzut, și atunci când l-am vizitat anul trecut am fost pur și simplu copleșit. Bun, acum din ce vrea să facă sau și din ce este lăsat să facă până la urmă, chiar dacă reacțiile deocamdată sunt lipsesc în mare parte. Bun, acum lăsat să facă, eu mă refer strict la societatea turcă. Nu la intervenții din afara societății turce. Deci, practic, trebuie să fie o reglare, autoreglare a modului de existență al societății turce. Bun, pe de altă parte, eu consider că și Occidentul a greșit, că a tot tergiversat atât de mulți ani și atât de multe decenii aderarea Turciei la Uniunea Europeană. Acest lucru ar fi trebuit să fie realizat. Clar. Atunci probabil că nu se ajunge aici. Probabil. Da. Domnule profesor, mulțumesc tare mult pentru timpul acordat, pentru informații. Mi-a făcut mare plăcere discuția cu dumneavoastră și poate într-un fel am reușit să înțelegem mai bine ce înseamnă poporul turc și poate ceea ce se întâmplă. Acum, ce se întâmplă acolo probabil că se va afla peste un timp oarecare, da. Măcar ne uităm mai atenți și înțelegem anumite lucruri care se întâmplă. Și eu vă mulțumesc pentru invitație și dacă postul noastră și dumneavoastră, în mod evident, considerați că e bine să ne mai întâlnim, cu cea mai mare plăcere. Cu mare drag, mai bine. Dragi prieteni, mulțumesc tare mult pentru atenție, vă urez o masă foarte frumoasă, vă invit să rămâneți pe Capital TV. Mai bine, la revedere!